adu înapoi. Hai, vino aici. Hai, da, vino aici. Bravo, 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 bravo. Hai, dă-i drumul. Bravo. Hai, adu înapoi. Bravo, bravo, bravo. Hai, adu aici la mine. Adu aici la mine. Bravo, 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 bravo. Dă-i drumul. Dă-i drumul. Bun băiat, bun băiat. Bravo. Hai, adu înapoi. Bravo, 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 bravo. Bun băiat. Hai, bravo. Ia uite. Baby. E speriat. Baby, ia uite. Hai, adu înapoi. Bravo, băiatul meu. Bravo, mami. Bravo, bravo. Hai, adu înapoi. Bravo. Bravo. Hai, dă-i drumul. Bravo, băiatul. Acum, hai, adu înapoi. Păi nu fugi cu ea, hai. Dă-i drumul, bravo. Hai, 1, 2, 3 și adu înapoi. Bravo! Bravo!